Căci Domnul vorbește, ascultă-L tu azi, nu-i nesocotiți strigarea. Ridică-te din starea grea de păcat, să nu-i respingi chemarea. Iisus azi ne cheamă pe toți să venim, cât ușa mai este deschisă. Iisus azi ne cheamă pe toți să venim, cât ușa mai este deschisă. Fă să crească în mine iubirea după tine, Domnul meu, și în piept dorința sfântă, ca să te slujim mereu, într-o dragoste curată și o trăire cu folos. La sfârșitul alergării primii vom cu mâna sus. La sfârșitul alergării primii vom cu mâna sus. Ascultă tu glasul acelui prea înalt, ce te cheamă azi cu iubire. De-i ești tu trudit și greu apăsat, Iisus îți va da izbăvire. Încrede-te în El din toată inima, doar El îți va da mântuire. Încrede-te în El din toată inima, doar El îți va da mântuire. Fă să crească în mine iubirea după tine, Domnul meu, și în piept dorința sfântă, ca să te slujim mereu, într-o dragoste curată și o trăire cu folos. La sfârșitul alergării primii vom cu mâna sus. La sfârșitul alergării primii vom cu mâna sus. Nu te îngrijora, nu te întrista de tot ce vezi și te înconjoară. Dacă te căiești și te pocăiești, El nu te va lăsa afară. Cu El ne va lua și te vei bucura, cu Iisus în minunata țară. Cu
Iisus în minunata țară. Fă să crească-n mine iubirea după Tine, Domnul meu, și în piept dorința sfântă ca să Te slujim mereu, într-o dragoste curată și o trăire cu folos. La sfârșitul alergării primii vom cununa sus. La sfârșitul alergării primii vom cununa sus. Fă să crească-n mine iubirea după Tine, Domnul meu, și în piept dorința sfântă ca să Te slujim mereu, într-o dragoste curată și o trăire cu folos. La sfârșitul alergării primii vom cununa sus. La sfârșitul alergării primii vom cununa sus.